țigări. Nu mai am țigări. Raf, tu ești? Ce faci aici? Salut! Fumezi? Nu. Ești bine? Tot ok? Sunt bine. Hai să jucăm niște fotbal. Aveam... Înainte jucai totdeauna fotbal. Și acum? Nu pot. Hai, Rafael, hai câteva minute, că suntem și noi mai mulți. Hai, te rog. Hai, fie. Hai să jucăm niște fotbal, că avem o minge acolo. Hai, Rafael, ce ai? Hai, băieți! Lungo, Rafael! Hai, ești ok? Hai că mai poți. Hai că poți. Ai obosit? Ești bine? Unde obosiți așa rapid? Băieți, nu mai vrea să joace. Hai să joci la fel. Nu vrei? Nu poți să ne lași așa aici. Băieți, nu mai vrea să joace. Ești bine? Văd că nu prea te-ai odihnit.
Sincer, nu prea reușesc să dorm. Mă culc pe la 3-4 dimineața și mă doare capul mereu, nu mă pot concentra, parcă nu reușesc să-mi limpezesc gândurile. Ah, deci să înțeleg că sunt niște vicii la mijloc. Păi știi și tu atunci când m-ai întrebat de bricheta aceea și uneori mai stau și pe laptop. Uite ce zic eu. Azi ești liber după școală? Da, sunt liber. Ce zici dacă ieșim cu bicicletele, ne plimbăm, mai vorbim? Ce zici? Dacă zici tu? Atunci ne auzim după ore. Uite că vine și autobuzul. Măi, să știi că eu chiar te înțeleg. Mi-aduc aminte că atunci când intrasem la liceu în clasa nouă, am ajuns într-un anturaj nepotrivit și am ajuns și eu în astfel de vicii. Dar ca să ieși, primul pas este să conștientizezi efectele negative pe care le au asupra ta, asupra vieții tale. Uite, perioada asta tinereții e cea mai frumoasă. Nu are sens să o risipești în activități nefolositoare pentru tine, care îți distrug viața. Caută să găsești o bucurie sănătoasă, nu o bucurie bolnavă în aceste vicii. O bucurie care să te dezvolte pe tine ca om. Cum ar fi... Caută niște hobby-uri noi. Cântă la un instrument. Învață să cânți la un instrument. Plimbă-te cu bicicleta, fă sport, visează. Și de atunci am început să visez și să descoper bucurii noi și pline de culoare.